Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la un mic dejun. Ouă turcești cu iaurt, un preparat pe cât de simplu de făcut, pe atât de gustos. Să începem! Din secularea bucătărie otomană vin astăzi cu un mic dejun pe cât de ciudat la prima vedere, pe atât de delicios. Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți în descrierea videoului și în rețeta scrisă, al cărui link îl găsiți tot în descriere. Început, am pus o oală cu apă la fiert, peste oală am așezat un grilaj și un bol în care am pus iaurt cremos grecesc. Amestec să se omogenizeze și să se încălzească uniform. Când iaurtul s-a încălzit, datorită aburului ce urcă din oală, am adăugat sare după gust și 2 căței de usturoi zdrobiți cât mai fin. Cantitatea de usturoi poate fi pusă tot după gust. Amestecăm pentru omogenizare și luăm de pe foc, având grijă să-l păstrăm în așa fel încât să-și mențină căldura. Următorul pas este să poșăm ouăle. Am deja un video detaliat pe tema asta, așa că nu intru în detalii. În apa clocotită pun 2 linguri de oțet, sare. Fac un vârtej cu telul și adaug ouăle. Înainte de a adăuga ouăle, sting focul. Apa are deja temperatura necesară să le gătească. Pentru o bună organizare, cât ținem ouăle în apă să se gătească, într-o tigaie vom începe să topim și niște unt pentru un sos picant ce îl vom turna deasupra. Deja anticipez pasul următor, dar mă gândesc că nu strică să vă avertizez că în paralel cu supravegherea închegării ouălor, ne putem apuca deja și de următoarea etapă a rețetei. 4 minute le-am ținut în apa fierbinte. După 2 minute puteți deja verifica cum sunt. Sunt gata când albușul este perfect închegat, iar gălbenușurile sunt încă moi. După 4 minute scot ouăle cu o strecurătoare și le las să se scurgă de lichid. Deja v-am povestit despre ultima etapă a rețetei. Pentru aceasta topim într-o tigaie la foc mic niște unt, în care torn și 1-2 linguri de ulei. Supraveghez îndeaproape topirea untului, dar între timp putem începe deja asamblarea rețetei. Asamblăm rețeta în farfurii individuale pe porții. Pe farfurile pe care în prealabil vă recomand să le încălziți pentru a menține ingredientele calde, punem câte un strat grosuț de iaurt cald cu usturoi și deasupra așezăm ouăle poșate. Revenim la untul ce se topește în tigaie. Practic am clarificat untul, adică apa din unt s-a evaporat, iar untul începe să se coloreze ușor. Cu o sită am adunat rezidurile solide ce au rezultat în urma topirii untului. Nu este un pas obligatoriu, dar eu prefer așa, mi se pare mai estetic. Când untul topit începe să schimbe culoarea și începe să miroasă plăcut a nucă coaptă, adaug o linguriță de boia iute, amestec repede și iau tigaia de pe foc. Presar ouăle cu iaurt din farfurie cu niște mărari verde tăiat mărunt și torn deasupra din untul topit. Nu e nevoie să lăsați untul să se domolească, îl puteți pune peste ouă, fix la fel de fierbinte cum l-am luat de pe foc. Și deși vedeți o furculiță bântuind pe ecran, în fapt mai avem nevoie de un element, niște felii de pâine prăjită, ce nu doar vor contrasta aducând o notă crocantă necesară, dar vor funcționa și pe post de tacâmuri. Înmuiem pâinea în amestecul cu ouă și iaurt și o savurăm așa, simplă, fără alte ceremonii. Gata,
mă duc să mănânc că nu mai pot de poftă. Dacă vreți să încercați și alte rețete turcești, vă invit să încercați salata kısır sau vinetele Imam Bayıldı, amândouă deja pe canalul Căsuța Laurei. Vă mulțumesc că ați fost din nou azi cu mine în bucătărie, mă simt onorată când alegeți să gătim împreună. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!